fost la așa montană? N-am mai fost. Am fost aduși aici cu ajutorul unei rețele sociale care a funcționat înspre bine și nu pot să fiu decât fericită că eram pe Facebook. Și atunci cum puteți să luptați pentru ceva dacă nu cunoașteți? Cum n-ați mai fost? Dar dumneavoastră cum puteți să credeți că a existat Mihai Viteazu dacă nu cunoașteți? Deci romanii n-au venit aici la întâmplare. Ne ajută istoria. Ah, deci ne ajută Istoria și întâmplător. cunoașterea. Afli, Întâmplător. te informezi, știi? Ascult la Sărmășat au avut mine. Și-au găsit soluții. Mai puțin, care sunt soluțiile? Și-au găsit soluții. Care? Cu și noi vedem. Făcut afaceri, nu știu. Eu cred ce cred. Ideea este că proiectul o să se facă. Stați liniștiți. Dormiți liniștiți. O să fie foarte Să știți bine că noi pentru dorim voi și o să se liniștiți facă. când ați ieșit în stradă, dacă v-ați gândit și la oameni sau doar Da, la m-am gândit, localitate. bineînțeles, mie mi se... Da, dar ați ieșit Eu- împotriva voinței comunității. Comunitatea vrea minerit. Știți care e chestia? Aerul ăla vine și spre noi. Că dacă vreați să vă sinucideți în masă, puteam să nu fac nimic. Adică dacă așa cum oamenii au și o Dar nu vă spuneați că vă comunitate întrerup. care are Credeți că plăcere. e prima? Pentru prima dată am văzut că românilor din afara țării le pasă de ce se întâmplă în țară. Asta este ceva extraordinar. Nu s-a mai întâmplat. O să fiți foarte bolnavi. Eu vreau să mă permit să fac să vin acolo, de vacanță. Ani erau Și nu asta, peste asta zeci e, de asta e mii singura de chestie. angajați Deci înseamnă în- că suntem foarte proști dacă în avem minerit. numai asta. Dar ce Numai să asta. facem în zonă de mii? Acești conducători să găsească soluții. Nu De eu ce nu-l să le găsim găsesc. până acum? Noi știm noi ce facem. Deci eu nu că vreau să jumătate găsesc din eu soluții pensiuni care nu de se plătită vânzare. pentru asta. Pentru prima dată am văzut că românilor din afara țării le pasă de ce se întâmplă în țară. Asta este ceva extraordinar. Nu s-a mai întâmplat. Știți că jumătate din Dar pensiuni știți- sunt de vânzare? Nu știu. Da, vă arăt eu dacă veniți. Dar să ne întâlnim așa peste 20 de ani și să vă văd tot așa de optimiști. De ce